Bine ați venit, dragilor din Zodia Berbec, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt încântată ca de fiecare dată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea perioadă a lunii iunie. Mai precis, săptămâna cuprinsă între 8 și 14 iunie inclusiv, așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Berbec, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu uitați că este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Și, desigur, înainte de a începe lectura, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți în permanență aici, alături de mine, care mă susțineți prin fiecare comentariu, prin fiecare gest de apreciere și fiecare gând bun care vine din partea voastră. Așa că mii de mulțumiri tuturor. Iar celor care sunteți poate pentru prima dată aici pe canal, le urez bun venit. Iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Cum, desigur, folosiți instrumentele puse la dispoziție de către YouTube în mod gratuit, like, hype, mai puțin super like, dar folosiți-le mai ales atunci când doriți să vă arătați sprijinul și aprecierea față de acest conținut. Și acum trecem la voi, dragilor, și să vedem. Se pare că trebuie să ai încredere în propriul destin. Care este energia voastră pentru această nouă săptămână? Este o energie în care voi trebuie să înțelegeți o anumită situație. De ce se întâmplă această situație sau ce este de învățat din ea. Cu alte cuvinte, să aveți încredere în propriul vostru destin, în propria voastră cale, în propria voastră viață. Uite, aici vine și o întrebare. Dacă ai ști că o să ai un ajutor sau o să ai acel ajutor pe care de care tu ai nevoie, ce ai face? O întrebare. Pe de altă parte, încrederea asta în procesul vieții și în acei pași mici pe care trebuie să-i faceți, te duce la ideea că nu trebuie mereu să controlați totul ca să ajungeți acolo unde trebuie. Este vorba mai mult de o situație sau de un progres real, dar care se construiește pas cu pas. Da? Un mers constant. Pe de altă parte, posibil ca unii dintre voi să fiți deja într-un proces de construire sau de schimbare, da? Care nu trebuie grăbit. Da? Nu trebuie grăbit, nu trebuie forțat, rezultatele poate nu vor arăta exact așa cum voi ați planificat, dar pot fi mai bune decât ați anticipat voi. Așa că încercați, cei care vă regăsiți, să renunțați la acel control excesiv și să aveți încredere în direcția generală și că lucrurile cele mai trainice se construiesc prin, cum să spun eu, cu consecvență și cu pași mărunți. Acum, haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Berbec în săptămâna 8-14 iunie. Ce vine pentru dragii mei din Berbec în săptămâna 8-14 iunie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Și avem judecata. 4 de spade, moderația, 7 de cupe și aici avem surpriza. Hai să le și clarificăm. Clarificăm, te rog, pentru dragii mei din Berbec, săptămâna 8-14 iunie. Iunie, îmi cer scuze. Clarificăm judecata, te rog. Clarificăm judecata pentru dragii mei din Berbec.
Ceva important se întâmplă pe partea asta muncii, posibil o situație care să revină sau voi vă împăcați cu ceva legat de o întâmplare din trecut. Vedem. Clarificăm 4 de spade, sunt foarte, foarte multe. Hai să mai încercăm. Clarificăm 4 de spade. Gânduri multe pe partea banilor. Clarificăm moderația. Clarificăm moderația, te rog. Clarificăm 7 de cupe. Opa. Uite. Clarificăm surpriza săptămânii. Bun. Haideți să vedem. Începem cu partea profesională. Dragilor, avem judecata. Judecata pe partea muncii îmi vorbește de faptul că voi realizați că trebuie să faceți o schimbare majoră, ori în cariera voastră, ori că schimbați domeniu, ori că reluați un anumit studiu sau o nouă direcție profesională, cum de asemenea ne poate vorbi de niște oportunități. Niște oportunități de job care vor cere asumarea responsabilității la ceva important. Sau poate chiar să vi se dea, nu știu, să conduceți vreo echipă, să... E un moment în care voi trebuie să folosiți experiența voastră din trecut pentru a putea avansa. De ce vin aceste lucruri? Pentru că avem aici un 10 de spade, o situație care nu prea v-a plăcut, chiar v-a dezamăgit cu acest 6 de bâtei, ca și cum mai zice, ți s-a promis marea cu sarea și de fapt ai avut parte mai mult de proiecte care poate au eșuat, proiecte care s-au încheiat, poate ați avut parte cu o schimbare forțată de muncă, poate că a trebuit să renunțați la o idee care chiar dacă cu 6 ăstea de bâte, eu aș spune, aici a fost o lucrătură, n-ați fost decât voi, a fost și un pic de invidie la mijloc. De ce să aibă ăla, tipic românesc până la urmă, de ce să aibă celălalt mai mult? Poate vi s-a promis o promovare, poate, nu știu, poate și voi ați fost mai orgolioși și atunci orgoliul ăsta v-a cam împiedicat. Sau prea ați fost poate preocupați de o anumită recunoaștere. Îmi cer scuze. Și v-ați bazat mai mult, știi că eu în trecut de fapt, mie mi-a mers bine, eu m-am descurcat în tot. Ați mizat prea mult poate pe acest lucru. Cert este că acești doi factori duc în această săptămână la acest arcan major, care este un arcan major important la judecata, la o trezire, la o reevaluare, la o schimbare importantă, la o mai mare responsabilitate pentru propriile voastre alegeri pe plan profesional. În ceea ce privește bănuții, avem, interesant, un 4 de spade, dar clarificat cu un arcan major. Dragilor, pe partea banilor e ca o recunoaștere, nu știu dacă Zodia Gemeni vă spune ceva, dar aici voi trebuie să recunoașteți un lucru. Să fiți sinceri cu voi înșivă, mai ales pe partea banilor. De ce spun acest lucru? Pentru că e o perioadă, cum să spunem, mai mult de planificare, mai mult de organizare pe partea resurselor, în care voi chiar trebuie să realizați, să vă dați seama care e realitatea financiară a voastră, să nu vă mințiți singurei. Îndrăgostiții, pe partea banilor, vorbește de niște decizii financiare, dar nu oricum, ci în acord cu, cum să spun eu, un anumit scop important. Posibil să vreți să colaborați și cu alte persoane pentru a obține această stabilitate.
poate fi partenerul vostru de viață, partener de afaceri, sau pur și simplu să vă dați seama de fapt cum trebuie împărțite cheltuielile, mai ales dacă aveți un anumit proiect important pe care vreți să-l duceți la bun sfârșit. Pe de altă parte, 4 de spade îmi vorbește de posibil o reamânare de decizii financiare sau pur și simplu nu faceți niciun fel de acțiune importantă pe partea asta a banilor, sau sunteți totuși într-o perioadă în care nu se întrevăd nici intrări mari de bani, dar nici cheltuieli mari de bani. E mai mult o perioadă de gândire temeinică cu ce o să faci de acum înainte, în care efectiv, cum am mai spus, vă dați seama, bă, cam asta e realitatea mea, nu trebuie să mai mă mint singur și să visez ce nu trebuie, pentru că asta e realitatea și eu trebuie să mă conformez cu această realitate în așa fel. E o perioadă în care stagnați din punctul ăsta de vedere material, nu se întrevăd mișcări mari. Pe partea cuplului avem moderația, nu știu dacă Zodia Săgetător vă spune ceva. Moderația îmi vorbește nu doar de echilibru, ci mai degrabă de ați dat seama cam cum ar trebui să faceți în așa fel încât relația voastră să funcționeze cât mai armonios posibil. E toate bune și frumoase în această săptămână pe partea asta a cuplului. De ce? Există dialog, chiar există un dialog destul de, aș spune, echilibrat, calm. Posibil chiar să faceți compromisuri între voi, între parteneri, da? E o construcție și vedem foarte bine, încă o dată moderația merge mână în mână cu această energie, pentru că se construiește o relație stabilă prin pași mărunți, dar hotărâți. E ca și cum o construiești pas cu pas, fără grabă, vă faceți planuri în comun și chiar pe termen lung. De unde provin toate aceste lucruri? De la ceva ce v-a plăcut, nu v-a plăcut, a trebuit să decideți, a trebuit să luați o hotărâre. Doiul de spade și să se încheie ceva, poate o situație conflictuală, poate o situație care pe voi, ca la nivel de cuplu, de relație, vă afecta foarte mult. Și indiferent cât de mult ați încercat, poate ca să nu vă uitați, să întoarceți capul, situația asta trebuie să se termine. Și tocmai de aceea e ca acea liniște după furtună. În momentul în care au fost momente de prea multă tăcere, s-a simțit o anumită tensiune vis-a-vis de un subiect important care trebuia dus poate la bun sfârșit. Pe de altă parte, unul dintre voi posibil să-și fi format acea frază, care am trebuit să vă recunosc, la modul sincer, pe mine mă cam stresează. Hai că nu vorbim acum, vorbim mâine. Sau hai că nu e momentul acum, s-a tot amânat. De ce? Pentru că nu s-a vrut o anumită recunoaștere. Acum, poate să fie de la voi, poate să fie de la perechea voastră. Dar faptul că până într-un final ați vrut, n-ați vrut, cu lumea aici, aceste lucruri s-au rezolvat. A existat, cum să spun eu, poate a fost și un confort excesiv sau o lipsă de provocare în relația voastră, pentru unii dintre voi, desigur, nu pentru toată lumea, care au dus la acele mici neînțelegeri. Dar, știți cum e, totul e bine când se termină cu bine, avem o relație săptămâna 8-14 mult mai echilibrată. În ceea ce vă privește pe voi, dragilor, cei care sunteți singuri, voi în această săptămână treceți printr-un 7 de cupe. Un 7 de cupe care îmi vorbește despre foarte multe atracții, foarte multe posibilități. Pe voi acum, cum să zic eu, e posibil să fie destul de greu să alegeți ce este corect, mai ales la ce întâlniri vă duceți.
vă duceți, care par promițătoare, care sunt reale, care nu sunt reale. E moment de analiză. E moment de analiză și voi de ce faceți această analiză? Pentru că probabil ori ați fost angrenat cu acest 5 de bâte cu ceva timp în urmă, ați avut de-a face cu niște persoane foarte dinamice, foarte provocatoare, așa, și care v-au cam pus nervii pe pioneze, așa, și acum, chiar dacă ofertele există, totuși, apare acest soi de analiză. Ia să vedem, e chiar așa cum spune, pentru că probabil ați realizat că una e una, alta e alta. Una e ce ți se spune și alta e de ce anume te lovești. Așa că pentru cei singurei, un moment de evaluare, de analiză și eu aș mai spune, nu mai vreți să fiți dezamăgiți. Nu mai vreți, pur și simplu, să fiți dezamăgiți, mai ales pe partea asta sentimentală. Totuși, ar fi bine ca în această săptămână să nu vă lăsați purtați așa, foarte tare de emoții. Să rămâneți un pic pragmatici. Surpriza săptămânii vine sub forma unui adevăr, a unei limpeziri, a unei situații care se va clarifica. Cine o aduce, încă o dată, 7 de cupe, care îl avem și pe la cei singuri, 4 de bâte, 3 de spade și un 4, încă o dată 4 de spade. Dragilor, se clarifică ceva legat de o propunere. Ea a apărut foarte tentantă, foarte glamuroasă, lucioasă, dar se pare că v-a cam rănit. Și pe unii dintre voi chiar v-a obosit nu doar fizic, dar și mental, în special mental. O ofertă, o șansă pe care, o decizie, o alegere pe care voi ați făcut-o în ideea de a obține ceva stabil, doar că lucrurile nu au fost chiar așa cum s-au prezentat. Și atunci ați trecut printr-o durere, printr-o dezamăgire, poate chiar o despărțire. Aici e surpriza săptămânii, se poate adapta oricărei situații. Aș spune că ați trecut printr-o perioadă de suferințe provocată tocmai de acest eveniment, această propunere, acest lucru care părea relativ stabil, dar care, din păcate, nu a dat rezultatul pe care voi l-ați fi așteptat. Aparte de acest lucru, vine asul de spade care aduce claritate, aduce idei noi, poate să aducă, se alungă orice iluzie pe care v-ați fi făcut-o vis-a-vis de această situație. Știți cum e cu asul de spade? O sabie are 2 tăișuri. Și e posibil ca acest adevăr, pe de-o parte, să-ți clarifice ceva, să te limpezească vis-a-vis de ceva, dar pe de altă parte îți cere să și accepti anumite, să schimbi modul de a vedea lucrurile, să schimbi modul de a gândi, să revii la partea ta rațională și logică, la ce este real, chiar dacă îți convine sau nu. Haideți să vedem și care e mesajul pentru voi, dragilor. Un mesaj. Ia să vedem. Avem acest pește, manta, gigant oceanic, și spune că viața este un maraton. Are foarte mare legătură cu această energie. De ce spune acest lucru? Pentru că nu trebuie să alergăm până când rămânem fără vlag în noi. La maraton, de obicei, se merge constant ca să poți să-l câștigi.
Iar această asemănare a vieții cu un maraton, tocmai aici este problema. Este un moment în viața voastră în care voi trebuie să o lăsați un pic mai ușor. Să nu forțați lucrurile și să le lăsați să decurgă așa, cum vin ele, fără să le forțați. Nu vă pierdeți energia. Uite că și spune, nu te arde pe tine dintr-un singur sprint. Nu-ți consuma energia brusc dintr-o dată, pentru că, de fapt, sunt momente în viață în care trebuie să lăsăm ca lucrurile să se așeze ele singure. Imaginați-vă foarte simplu într-un pahar cu apă și dacă punem un pic de, nu știu, hai să zicem, un pic de ulei și îl amestecăm, chiar dacă se amestecă un pic uleiul, dar la un moment dat uleiul iese la suprafață, când se liniștește. Cu cât o agităm mai mult, cu atât se separă, pe urmă, iar se liniștește. De asta spun că e un moment în care voi nu trebuie să tulburați apele. Trebuie să le lăsați ca ele să se așeze și să mergeți decât în ritm cu viața, dar nu contra ei. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura pentru voi, pentru această nouă săptămână de iunie. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine și până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și, desigur, să lăsați ca pacea, liniștea, iubirea și credința să vă însoțească la fiecare pas.